Bună dimineața din Bulgaria. Băi, nene, nici nu știu cu ce să încep și cu ce să termin. Băi, o să încep cu începutul. Mă duc spre Austria, trec din nou prin România. Și acum o să fac acolo 45-ul. Și marți am descărcare în Austria. Bă, dacă aveau bulgarii drumuri, cred că era o țară foarte frumoasă de tranzitat și de vizitat. Dar drumurile pe care le au ăștia strică absolut tot farmecul țării. Bă, dar tot îl strică. E foarte faină țara, au munți, au foarte multe păduri, au zone mișto. Dar, bă, drumurile la ei, frate, uite știu ce frumos, uite-te și tu. Ia uite pe unde sunt, frate, în Bulgaria. Aici, hai să zici că asta e acceptabil. Ia. Poc. E acceptabil aici. Autostrada asta se zice că e vreo 70% ok. Restul e vai și amar de cu ei. Din nu știu ce motive, vari motive, GPS-ul meu, nici Google Maps, nici GPS-ul de camion nu au vrut să mă aducă pe aici. A trebuit să pun 7000 de puncte intermediare numai ca să vin pe drumul ăsta, să mă duc spre Vidin, știi? Deci uite, când 12 km trebuie să faceți spre Vidin. Hai să treacă și ăsta ca să pot să-l depășesc pe ăsta din față. Deci în Bulgaria și Grecia eu activez butonul ăsta, care e chestia aia de acolo, care scoate semnalul de asta de atențiunea din bord când calci banda, știi? Pentru că nu ai efectiv cum. Ia. Poc. Deci nu ai cum. Uite, cineva s-a bușit de parapet. Nu se poate. Da. Prima oară, uite pe GPS aici niște străzi întortocheate pe jos, pe acolo. Pe sub pasarela asta. Prima oară pe acolo am venit, dar din România. Deci pe drumul ăsta serpentine, uite pe acolo pe jos. Bă, băiatule, hai de capul meu. Aveam inima, uite tătica, cât un purice. Pentru că nu știam pe unde e drumul, nu vedeam nici o mașină, nimic, bă, nimic. O pustietate pe acolo pe jos și trecea pe sub, am trecut pe sub ăsta și vedeam piloni ăștia înalți. Bă, zic că asta e autostrada, mă. Dar zic eu, ce caut pe aici? Ia. Zic că am greșit drumul, zic, nu, că zic, asta mă duce bine. M-a dus el bine la un moment dat, dar până am ajuns la acel moment dat, am mers pe acolo și vai de mine și de mine. Destul de palpitant pe acolo pe jos drumul. Destul de palpitant. Am urcat 15 km numai pe serpentine, numai prin pădurile aia pe acolo într-o dimineață pe la vreo 5-6, că se crăcăna de ziua. Nu era 5, era vreo 6 și că se crăcăna de ziua. Și eram, bă, zic, dacă mi se strică aici camionul, ceaules, baules, mă mâncă și urșii, și lupii, și hoții, și toți. Băi, apropo de ce mi s-a întâmplat aici, fiind aici, ieri. Deci, fii atent aici. Ieri m-am dus spre Grecia. N-am ajuns să descarc până în punctul care trebuia să descarc în Grecia. Am descărcat undeva în nordul Greciei, că de acolo a venit un camion de-al lor
și-a luat marfa și a dus-o el și eu am încărcat din Grecia și am venit înapoi, mă duc înapoi, spre Austria. Au, viața mea. Na, uite așa. Și când am plecat dimineață, nu mai știu ce, cred că am fost și am făcut duș. Da, am fost la parcare aici pe Bulgaria și am făcut un duș la ei și am papucii de baie, șlapii sunt pe partea ailaltă, la ușa ailaltă, știi? Mi-am lăsat papucii mei acolo, am luat șlapii, am plecat la duș și n-am mai încuiat ușa asta, se încuie manual, nu se încuie automat, știi? Și plec, am plecat. Când să fac un 45 de minute pauză, trag într-un scoard ăsta, deci trecusă de Sofia, cred că, da, trecusem de Sofia și zic, bă, ia să bag undeva aici. De fapt nu să fac un 45, făceam pe mine, pardon, pentru că 45 am făcut mai încolo. Bă, făceam pe mine, băusem cafea, nu știu ce. Și efectiv făceam pe mine, ca și acum de altfel, da. Mai rezist. Bă, și zic, frate, zic, ce facem noi aici? Care e șmecheria? Zic, caut un scoar repede de asta, zic să merg să fac un pipi. Și era așa, era pădure, nu știu ce. Și când să mă opresc, când să mă dau jos din camion, se deschide ușa. Primul gând a fost, bă, zic, sunt hoții, frate. Zic, mamă, zic, am căcat bățul. Zic că au venit să-mi fure din camion, nu i-am văzut, au stat după pomi, pentru că era pădure. Ce bă, s-a prins și niște. Ba, s-a prins, mă, becurile. Și zic, bă, zic, hoții. Eu n-am văzut pe nimeni, deci eu când am tras în scoarul ăla n-am văzut pe nimeni. Când colo era una, o prostituată, o fufă de-asta, un pic băută sau drogată, nu știu, nu mi-am dat seama care dintre astea două le avea. Și zic, bă, zic, ce facem, mă, asta? Și ea de acolo s-a suit încălțată, că avea niște sandale, nu știu ce, bă, nu știu, pe la vreo 50 de ani, nu știu, plus, minus, n-am putut să-mi dau seama, cu niște ochelari, erau niște ochelari de-aia pătrați așa, nu știu, erau de vedere de soare, de soare erau. Cu o rochiță scurtă, bă, dar scurtă, știi? Și eu cu piciorul pe scări, aia se suia pe partea aia și o coboram pe aici. Și mă sui înapoi și zic, what's up? Și ea se pune pe scaun. Băi, se pune pe scaun și că începea să-mi zică, bă, sex, că oral, că anal, că nu știu ce, good sex, nu știu ce. Păi și am spus, femeie, dă-te jos, zic eu, mă piși pe mine, ieși afară din camion. Ea nu înțelegea nimic, ca ce zic eu pe românește, bineînțeles. Ea vorbea bulgărește, eu habar n-aveam ce zice ea. I-am zis pe engleză, I need to pee, please get out. Nimic. I-am zis, la un moment dat mă enervasem tare și i-am zis, get the fuck out, știi? Și aia nimica, frate. Deci aia era pe treaba ei, cu drogată, băută, nu știu, mă rog. Și ea că perdea și a început să tragă perdeaua, știi? Și am spus, fă nebunul, stai un pic, ce faci aici? Zic, cum te crezi, la măta acasă? Și zic, bă, zic, stai așa, bă, zic, asta zic că văd că nu înțelege. Ea începea să tragă perdeaua, mai avea puțin și să dezbrăca de tot.
Bine, nu s-a dezbrăcat, era îmbrăcată, dar vreau să zic așa că la ce rochiță avea pe ea. Și na, să-i zic lui asta, bă, zic, ce face, mă, ce face asta, știi? Stai să văd unde merge, mă, drumul ăsta. Vidin, Botevgrad, Varna, Rusle. Deci nu mergem pe ăla. Trebuie să ieșim pe ăsta. Stai așa un pic. Deci trebuie să merg tot pe drumul pe care am fost, mă, aseară, dar nu merg la Ruse, eu ies pe la Vidin. Uite, 300 de metri ăsta. Deci Varna și aici Botevgrad, nu știu ce, ăsta. Eu trebuie să ies pe aici. Uite, Vidinul 187, Vrața 48, acolo e parcarea, și Botevgrad 4 km pe aici. Na. Și eu cu asta, bă, zic, nu mai scap de ea, frate, zic, ce să fac, mă, cu asta? Că nu știam cum să o dau afară din camion, decât să mă dau jos pe partea altă și să o trag de rochie, să o arunc afară, efectiv, ca pe un gunoi, știi? Și mă sui în camion, mai că făceam pe mine și o întreb, zic, i-am făcut așa, how much, știi, de acolo. Și ea îmi face cu degetul, face pe ăsta, zice 30 de... Zic, 30 euro? Zic, no, zic, no, too much. După aia zice, oh, ok, nu știu ce, 20 de euro, a făcut 20, zic, 20 euro. Da, zice ea. Zic, no, zic, too much, nu știu, nu se poate, nu. Apoi nu știu ce a îndrucat ea pe acolo, zice, ok, 10. A făcut cu degetele 10 euro. Și zic, nu, zic, îmi pare rău, nu se poate, nu știu ce. Și arăt portofelul, scot portofelul, n-aveam cash, cred că mai am 2 lei în el. Și scot portofelul și arăt, no cash. Zic, nema, bani, nema, no cash. Apoi nu știu ce naiba a îndrugat ea acolo, a zis ceva, a început să mă înjure, probabil, nu știu ce, ăsta. Deci a zis ea ceva acolo, n-am înțeles, m-a înjurat, cred că și a ieșit afară și a plecat. Bă, cât tupeu, frate, deci vă dați seama nivelul de disperare la care a ajuns femeile de pe aici sau nu știu, bă, nivelul de trai, bă, erau foarte, bă, pe aici pe Bulgaria sunt foarte multe pe stradă, frate. Multe femei, fete care din cauza situației, că nu cred că au ales neapărat că le place foarte mult lor meseria asta. Mă îndoiesc, știi? Că sunt ele foarte, a zis, mama, abia aștept să fac 18 ani ca să mă fac parașută pe stradă, știi? Nu cred. Cred că altceva visau ele când erau copile, nu? Prințese, doctorițe, polițiste, pomperițe sau eu știu ce. Știi ce zic? Deci Vrața, Vidin înainte. Uite pe aici. Na. Și eu pe asta dau vina pe economie, dau vina pe nivel de trai, pe educație, pe nu știu, pe sărăcie, tot ce vrei, frate, nu e ok, știi? Aici Botevgrad e până oraș, dar eu nu mă duc până oraș. Că mi-am pus punct aici, că ăsta mă ducea pe cucuiețe din deal, pe toate coclaurile mă ducea ăsta, știi? Și zic, hai să o luăm pe aici. Na. Și de-aia zic, bă, zic, cât tupeu, frate, să te sui, efectiv să tragi de om, să-ți dea 10 euro și să-ți facă la ce vrea el, știi? Pentru că eu sunt convins că unii șoferi, unii clienți, să zicem, pe care le au fetele astea, nu sunt, nu știu cum să zic, nu sunt atenți, nu sunt foarte, nu știu cum, știi?
Zic și eu, nu știu, poate greșesc. Poate toți băieții sunt băieți faini și poate toți au intenții bune cu femeile astea și cu nu știu ce, știi? Dar, v-am zis, eu unul mă îndoiesc că este așa. Deci nu cred că au, mai ține și de igienă, nu toți se spală, nu toți, cum să zic, unii stau cu zile în șir care nu se spală, unii șoferi, știi? Ăsta tot îmi zice că sunt pe interzis, că nu e bine, că n-am tonaj, că... Băi, taci dracu din gură de GPS. Sunt peste tonaj, zice, uite, n-ai voie, mai mult decât zice acolo. 20 de tone? Da, 20 de tone. Pe bucata asta de drum. Cum dracu te prinde camioane? Da, și bă, nu știu rău, nu știu zău ce să zic și ce să cred cu țara asta. V-am zis, e o țară foarte faină, dar trebuie pusă la punct, în primul rând, pe partea de infrastructură rutieră și după aia, restul de probleme, curățenie și nu mai știu ce, știi? Da. Și uite așa. Și vorbeam că l-am sunat pe Robert și i-am spus, zic, băi, ți-ați uitat la mine în camion, mai să mă violeze aia și altceva, nimica, frate. Și eu zic hoții și zice, bă, că hoții, da, bă, zic hoții, am venit să dau jos chiloții. Hai de capul meu. Dezastru, bă, cu ăștia pe aici. Da, aici mi-am pus eu punct. Că am ajuns, gata, dă-i înainte. Dar de ce nu mai arată acum? Că Google Maps i-am dat X și s-a închis tot. Trebuia să dau next stop. Că am mai pus un next stop. Dar lasă că mergem acum așa. Da, mă, băi. Vorba lui. Măcar dacă era una tinerică, frumușică, da, oricum nu aveam bani, eu nu țin cash la mine. Deși e recomandat să ai niște bani la tine, știi? În caz de, vrei să-ți iei ceva de urgență, în caz de nu știu ce, știi? Să ai niște bani cu tine, totdeauna e bine să ai niște cash. M-am lovit de situații în care am avut nevoie de cash și efectiv n-am avut. Și a trebuit să facem dracu un 4 cumva să plătesc sau ceva, știi? Doar așa am reușit să ies dintr-o situație în care chiar mi-a trebuit cash și n-am avut cash. Așa că mai am o oră și 15 de program. Pe bucata aia pe acolo, pe unde erau camioanele, puteam să mă opresc acum să fac un 45, dar mai merg un pic. Și după aia mai vedem. Nu știu dacă ajung azi la Arad. Deci eu mai am foarte mult până acolo. Mai am până la Vrața de mers o bucată bună. Și după aia cam vreo 3 ore până când ies din Bulgaria. Și încă vreo 3 ore până la Arad. Nu știu, nu cred.
Am 3 ore astăzi de condus, e 8 ceasul. 3 ore și 15 minute. Și nu știu dacă mă încadrez în 10 ore. Încă mai am o zi cu 10 ore, că eram condus 9 ore și 9 ore și vreo 20 de minute am condus ieri, cam așa. Și chiar dacă vine weekendul acum, eu tot sunt mai am o zi de 10 ore, știi? Sau nu știu. Dar chiar și așa, eu vreau să trec în România. Poate mă opresc undeva pe la Drobeta, pe undeva. Și trebuie să fac o pauză de 11 ore. Și mai merg mâine încă o bucată până la Arad. Și acolo fac 45 și aia e, știi? Deci n-ar fi o grabă maximă să zici, băi, știi, trebuie să ajung neapărat sau până la Arad astăzi. Dar na, vreau să merg acolo să fac 45 și să-i dau și un pic mai tare, mă. Ăsta s-a dus 100. Hai că merg și ăștia un pic mai bine acum. Uite, mă, ce zone faine au ăștia, mă. Acum pe bune. Și au niște sătuce, niște așezări așa, pe aici, pe acolo, mici. Niște cătune, niște sate, nu știu. Hai, vii și tu să-l depășești pe ăsta sau mai stai acolo? Hai cu Renault-ul ăla, dă-i! Citroen Berlingo. Din înainte, nu știu ce. Nu știu. Înapoi n-a fost niciodată. Și localitățile care le iei înapoi nu corespund cu alea pe care vii. Au niște plancarde care nu. Deci când vii din România trebuie să ajungi, intri în Bulgaria, găsești imediat indicator cu Montana și trebuie să mergi mergi pe Montana. Și după aia ții Sofia și după aia ții Culata, la orașul de ieșire la graniță cu Grecia. Ții Culata și dacă după Sofia și ajungi în Grecia. Ei, acum la întoarcere sunt altele, nu mai sunt plancardele alea, deci nu trebuie să vin să ții, adică ăla cu Sofia este. Dar restul nu sunt. Deci ăla cu Sofia și după aia cu Montana te bagă pe național, nu mai vii pe aici, știi? Te duci până în altă parte, un fel de Transfăgărășan ceva, dar vai de buget. E fain drumul, mi-a zis cineva care a fost pe acolo că e fain drumul, dar nu e de ăsta, e un național cu multe gropi și foarte multe curbe și atunci nu e ce trebuie. Pot merge camioanele pe acolo, dar nu e recomandat. Bă,
sunt încărcat până în spate, frate. Am vreo 20, aproape 21 de tone, cred că. Sau pe acolo. Deci sunt mega încărcat, știi? Ia uite pe acolo. Uite o casă singură acolo, frate.